Avem un nou ajutor pentru casă, un robot care se curăță și se alimentează cu apă singur și lasă podelele impecabile deoarece mopul său vibrează atunci când trece. El e robotul aspirator Mop Hobot Ligi D8. Aceasta este baza lui 4 în 1 în care se alimentează, încarcă, curăță și usucă singur. Astea sunt perile cu care își curăță mopul, iar aici sunt rezervoarele de apă, unul cu apă curată din care se alimentează de fiecare dată și celălalt cu apă murdară care se adună după curățare. Ce-mi place la acest robot este ecocompactorul, care e ca un mini camion de gunoi ce minimalizează automat ocuparea gunoiului. Vreau să vedeți și partea de dedesubt, are două zone de aspirare, prima fără perie pentru a evita ca părul să se prindă în peria rotativă și două zone cu 4 duze de pulverizare a apei pentru mop. Desigur că vine și cu aplicație mobilă, are 7 moduri de curățare prestabilite, plus o opțiune pe care fiecare o poate personaliza cum îi place în funcție de nevoie. Mie îmi place funcția de deep cleaning, cât și cea de stain remover la nebunie. Îmi lasă podelele lună și bec de fiecare dată, iar când robotul termină curățenia, acesta se întoarce la bază, unde continuă cu procesul de autocurățare, după care urmează cel de uscare a mopului, de alimentare cu apă și, desigur, de reîncărcare a bateriei pentru data viitoare.